Inspiră și expiră, Maria, și conectează-o pe Marina. Spune-ne cum o percep, ce reacceptă. Bine, îl avem, se știe. Cum o percepi la acest moment pe Marina? Inițial, de la bun început, tot am văzut o mică fereastră în față, prin care tot priveam printr-o fereastră o plajă, o apă, dar plaja respectivă era, cum să spun, plajă, dar de fapt spiona. Când, după ce s-a terminat numărătoarea și am făcut protecția, am perceput-o pe ea, m-am văzut în fața ferestrei respective și pe ea am văzut-o ca într-un fel de submarin, dar în picioare, așa, are un costum gen submarin pe ea. Are în față fereastra asta, exact așa, e pătrățoasă și percep că submarinul este tot din fier și, într-adevăr, pe partea dreaptă are un fier din ăsta, ca un tub, care, cum îi spune, prin care respiră. Și percep că când și când spiritul ei vine exact cu o chestie din asta de spălat vase lung, așa, ca să-i curețe tubul respectiv, pentru că datorită condensului atrage foarte mult praf, e ca un hor din ăsta care se înfundă. Altceva? Ce mai percepi în legătură Se cu ea? protejează, spionează, stă departe de tot ce înseamnă tentație, îmi spune. Pentru ea e mai în siguranță acolo, decât că când și când simte nevoia să-și scoată tubul ăla și nu înțelege de ce, pentru că e ca și când rămâne fără aer și simte că se sufocă oarecum, simte că se încălzește, simte că o ia cu tremurat, simte că o ia cu stare de moleșeală, de nervi, de leșin. Cât la sută are ea energia sufletului la acest moment? 89. Conștientizare cât are? 83. Al treilea ochi e deschis, care are niște percepții după sesiunea. Este deschis. Al treilea ochi, când ai spus, mi l-a asemuit cu fereastra asta, care ți-am zis, fiind în apă, puțin blurat. Aici ne-a înțeles ea foarte bine că ea stă și spionează din apă. Ea ar trebui să iasă afară, pentru că în apă, ai văzut și noi când privim prin apă, vedem lucrurile blurate, nu le vedem la adevărata lor formă. E ușor confuză, înțeleg, și stă retrasă acolo, preferă să... Nu este confuză, îmi spune, mai degrabă se protejează pentru că este conștientă că energia ei este prețioasă și nu vrea să mai intre în contact direct cu ispitele Matrixului. Nu vrea să mai dea energie, vrea să se păstreze așa, tocmai de aceea și-a format și s-a și îmbrăcat în scutul ăsta ca submarinul ăsta. Da, pentru că, iată, percepe și cu mintea fizică, zice, într-o dimineață a văzut o navă extraterestră. Percepția ei a fost că tocmai cobora de acolo. Ce s-a întâmplat? S-a reactivat memoria de când zbura pe nave și factorul declanșator a fost nava respectivă. S-a simțit acasă când a văzut-o. Bun, deci n-a mai fost de curând acolo, nu, a fost doar o amintire, o amprentă. A fost un moment în care ea a fost fericită. Are foarte multe amintiri frumoase pe nave, îmi spune. Pe ce fel de nave? Pe foarte multe nave a fost. În viețile trecute, adică înainte să vină pe pământ, probabil. Și nu numai. Și nu e în pericol pe navele alea? Nu era în pericol? Că se simte bine, zici. Nu a fost deloc în pericol pe navele. Era familia lor, ei de suflete, înseamnă? Nu toți au fost familia ei de suflete. Unii dintre ei au fost colective de investigare, spune. Deci colaboratori, nu? Și nu neapărat de investigare a Matrixului, cât de investigare a diferitelor planete, cât de investigare a mediilor planetelor. Cu ce energie se hrăneau ele atunci și nava respectivă? Cu
Ce tip de energie? De unde își lua energia? E un fel de energie care nu vreau să-i dau numele, dar percep că o lua din diferite frecvențe. Nu era una singură, avea nevoie de mai multe, nu? Da, sunt diferite frecvențe. Dacă te referi, dacă hrăneai ea cu energia ei, nu. Lua din altă parte. E un fel de încărcare cu energie solară, dar nu e, altfel se numește energia respectivă și nu prea este ok să dăm pe... Nu, pentru că o folosesc și alții și nu e ok. Nu știm cât e de... Este foarte puternică energia respectivă și foarte mulți inconștienți s-ar conecta conștient la ea și le s-ar face mai mult rău. Exact, foarte bine. Zice așa, a făcut un curs de fonduri europene pentru serviciu, așa, după aceea a constatat că la fiecare curățare găsea implanturi, după ce a făcut cursul ăsta. Nanocipuri, da. Colegii sau cursul în sine? Inteligența artificială i-a ștampat pe fiecare în parte, pentru că au fost acolo de bunăvoie și e ca și când și-au dat seama să fie și-au dat voie și-au permis să fie transmițători, dar totodată și luați în vedere, ca și colaboratori. A reușit să se curețe de aceste... Da, dar nu s-a curățat de amprentele nanocipurilor respective. Bun. Mai are o provocare, zice, cu vecinii, deși se înțelege bine cu ei. De curând a avut un incident. Ce s-a întâmplat? De ce a apărut? Au ceva karmă comună, au ceva de reglat împreună, energii? Sau e o provocare nouă pentru ea? Oarecum aș zice că a fost karmic, a fost. Deci oarecum aș zice, la cum percep aici, că a fost. Este mai degrabă o modalitate de a entităților de peste gard să-i testeze stabilitatea emoțională. Ca să o prindă eventual dacă e ceva. Corect. Eram sigură. Iar energia conflictuală care s-ar risca dacă ea ar da curs acestor scandaluri, ar hrăni foarte bine reptilienii respectivi. Da. Deci e nevoie să lucreze cu ea ca să poată să stea departe emoțional de ce se întâmplă între ea și vecini. Bun. Acum 4 zile a visat că era într-o biserică și vorbea cu un preot. La un moment dat a ajuns la un suport cu icoana lui Isus, urmând să pupe icoana. Și iată că a fost conștientă în vis și s-a întrebat ce caută ea acolo. Că nu e pentru ea și a plecat. E pomenită. Se lucrează pe ea. De către cineva, o fi vecină? Peste gard. Da. Tot peste gard mă duce. Dar e mai degrabă, cum să spun, e ceva de genul armonie cu cedare, îmi vine să zic. E ca și când se lucrează pe ea să o îmbuneze, dar cum să spun, nu neapărat să o îmbuneze să cedeze. Da. Uneori, când se scanează, vede diverse obiecte și le îndepărtează. Aude zgomote în pod și în pereții casei. Ce se întâmplă? Îmi vine să zic mai degrabă, m-a dus și la biserica respectivă, dar totodată m-a dus și la zgomotele astea pe care ea le aude când valurile se ciocnesc de submarinul ei, îmi vine să spun. Tuburile acelea când e curățată, dar totodată sunt și reptilienii care tot îi ciocăne prin casă, pe tablă, la geamuri, pe tocuri. Să nu te sperii acum, da? Ai văzut unul. Când ai văzut? Atunci? Și ieri am văzut un umanoid și m-am speriat de el, dar și el de mine, sau nu știu, și am mai văzut
acum vreo 3 zile. Vezi, de Unul cu asta, vadă. de asta vă tot spune Amalia că mulți își doresc să vadă, dar nu e atât de simplu să-i vezi dacă nu ești pregătit să trăiești printre ei, să știi să eviți, efectiv, da, să era știi și să te îndepărtezi de ei. Da. Mm. dar m-am speriat vreau să mă duc la bucătărie. Păi asta e și ei, asta și mulți, nu toți, dar unii chiar cu intenția de a speria apar ca să te poată, știi că pe frecvența fricii și neîncrederii mai te pot prinde. Bine. Blocaje, dacă are blocaje pe metabolism. Nu știu ce vrea să Emoții, însemne. aș zice. Și dacă energia ei sexuală a fost sau este folosită A fost. În momentul ăsta îi percep chakra sexuală semi-blocată, semi-calcifiată. De acolo și lipsa dorințelor. e blocată chakra. Și Bun. plus de asta ea stă foarte bine în submarinul ăsta, nu prea ia prea multă, nu prea face schimb prea mult cu exteriorul. Ea se păstrează așa cum e, ca și când spiritul meu râde și zice s-a pus la murat. Se păstrează pentru iarnă. Se Pentru că conservă. ceva de genul, pentru că a ajuns într-un stadiu ok, a ajuns la percepție ok și e ceva de genul, e frică să iasă în lume ca nu cumva să se murdărească chiar sau să dea greș. Lucru care e foarte greșit, spune spiritul tău. Spiritul ei? Al tău. Nu. Păi da, pentru că mai mă pregăteam să completez, pentru că aici în experiența actuală este nevoie să fim capabili să ne confruntăm cu toți și toate, nu să ne separăm, nu să ne izolăm, că nu rezolvăm nimic dacă ne izolăm. Nu? Mă gândesc. E de acord cu tine. Bun. Bine, hai că mai am unul, dar o să-l... Giordano Bruno? Ce-i cu el? Ce vrei să știi? Am avut vreo legătură? Ceva de Dacă ai avut legătură cu el, păi nu, a fost în puncte și nu știam dacă vrei să știi despre asta. Nu am ca să scriu. Ai spus la intrare, la început. Colaborare, când am auzit numele ăsta, am perceput. Asociere, am perceput. E ca și când îi văd coborând pe amândoi după o scenă în fața unei mulțimi, dar nu mai sunt pe scenă, sunt jos, unde încep scaunele. Și îi văd dându-și mâna și se bat așa. Deci cu o mână dă noroc și cu mâna elaltă se bat așa pe umeri, ceva genul se felicită. Au colaborat probabil în descoperirile lor cândva. Mulțumesc, Maria. Mulțumesc. Așa. Bun. Hai să mergem acum la scanarea Maria să vedem ce... Iar colega noastră am perceput în sală, da? cum o aplaudă. Cum ai zis? I-a fost soră. Mi-a fost soră? Da. Tot îmi vine să zic soră de cruce. Îmi arată soră de cruce, dar s-au înțeles foarte bine. Și au făcut vreun legământ, ceva înseamnă, că așa atunci se numește soră. Au fost botezate împreună și de aceea au și crescut la comun, îmi spune spiritul ei. La câta viață a fost asta? A 4-a și a 6-a. În urmă cu 4 și 6 vieți. Bine. Oricum au o slăbiciune una față de cealaltă. Îmi vine să zic că și dacă s-ar certa, certurile ar fi pe măsură, dar sincere. Da. Așa e. Bine, hai să-i facem scanarea să vedem dacă mai are ceva, vreun contract, în noua ei energie, vreun contract a mai apărut din spate de ars, de ce a simțit nevoia să facă, dacă mai are implanturi, dacă mai are programe de eliberat.
Contract nu i-a apărut, deși abia am scos-o de acolo. Are o chestie, e curat acum, ea nu vrea să murdărească, deci abia am scos-o din submarinul ăla. Și problema e că nici nu vrea să-l destructureze, zice că acolo este camera ei de siguranță. Acolo se simte ea protejată, acolo poate să fugă, să-și adune gândurile, acolo știe că nimeni și nimic nu pătrunde la ea, știi? Și a ieșit? Am scos-o, am adus-o în camera de lucru, dar, cum să spun, a venit în camera de lucru că știe că aici e curat. Și e foarte categorică când zice chestia asta, adică ceva de genul nu. Și până în camera asta, gen, ne-am teleportat, ne-am transportat, nu am mers. Ceva de genul, am stat în mocirlă prea mult timp ca să mai au contact cu noroiul acum. Zice, tu înțelegi ce spun eu aici? Da. Și acum îi percep și tot îi spun, uite, zic, tubul ăsta care ți-a intrat prin submarinul respectiv pe partea dreaptă, zic, uite, ți-a afectat umărul, ți-a afectat ceafa. Zic, câteodată ți afectează și tiroida, de-aia nu poți să respiri bine, pentru că, uite, zic, condensul care s-a format pe tubul respectiv ți-a afectat puțin, asta cum îi spune, sistemul respirator, inclusiv plămânii. Zic, uite, zic, plămânii tăi sunt puțin îngroșați, că ai stat prea mult acolo și ai transpirat și transpirația respectivă nu e bună. Și îmi spune că e conștientă, dar ceva de genul, dacă e la interior, nu prea se vede, important e că e curată, știi? Da, dar este... Când a făcut Ioana numărătoarea, m-am gândit la sufletul meu și am văzut o energie roșie, ca și cum ar fi mușcat ceva cu dinți, de față. Înainte să intre în submarin, a avut cineva intenția să o atace? A fost atacată de mai multe ori, îmi spune. De asta și-a făcut constructorul ăla, înseamnă. Și s-a ascuns acolo, zic. Asta e una dintre alte cauze și atacurile le consideră tot murdărie. Păi da, logic. Da. Și atunci și-a făcut constructorul ăsta. Dar e cu duș întors, îi spune spiritul ei, că spune că de fapt, pe lângă faptul că au atacat-o, ceea ce sunt normale, zice, atacurile, adică din punctul spiritului ei, atacurile sunt normale. Majoritatea atacurilor sau semi-atacurilor sau tentelor de atacuri care le-a avut au fost cu specific să-i închidă al treilea ochi. Specific să o sperie ca să-i închidă clar vederea. De acolo majoritatea atacurilor ea le-a avut la cap, la față și la gât. Dureri de cap mari. Ceea ce înseamnă, după părerea mea, că mai are resturi de frici, de îngrijorări, de astfel de emoții. Acum, dacă renunță la constructul respectiv, o să-i scoatem și emoțiile resturile de emoții care o mai influențează și vedem cum o să se simtă după. Singura chestie care, acum că i s-a arătat chestiile astea, singura chestie care o face, spune că s-a chinuit prea mult ca să-l construiască, îl bagă într-un portal. Da. De fapt, îi dă voie spiritului ei să-l bage într-un portal, ceva de genul să îl țină la păstrare. Da, sigur că da, foarte bine. Are și asiguranța că l-are acolo dacă e nevoie și încearcă și varianta fără el, ca să se împuternicească, să se întărească în capacitățile ei, să și le recunoască cu adevărat, să le folosească, astfel încât să nu mai aibă nevoie de instalații ajutătoare ca să se protejeze. Pentru că cea mai bună, cea mai sigură și cea mai puternică protecție a noastră este, Marina, încrederea în noi și câmpurile noastre, curate, luminoase și capacitățile pe care le avem, să ni le conștientizăm și să le folosim cu adevărat. Hai să vedem dacă mai are ceva de curățat Amalia în interiorul ei, mai arată ce are de spus. După mâini, după umeri din spate, după rinichi, șolduri, genunchi,
Și ficat îi șterge, astea cum le spune, amprentele nanocipurilor respective. De acolo și înțepăturile, pulsațiile care le simțea câteodată în locurile alea. Dar câteodată mi-arată așa cum pur și simplu începeau frisoanele, ori după o mână și se ducea fix în trepidau nanocipurile astea câteodată. Îi scoate ca niște amprente ale unor larve astrale din intestinul gros, văd. Între timp, spiritul meu s-a dus și îi decalcifică chakra sacrală. Îi scoate ca emoții frunte, bilă, ficat, splină, inimă, scârba, dezgustul, nervozitatea, durerea, inflamația, agitația, oboseala, balonarea, remușcarea, toxicitatea, gelozia și remușcarea îi le scoate din plămâni, din zona coccisului, cu rinichi, cu coloană, cu tot, din genunchi și din, cum îi zice la rotula asta de la picioare? Gleznă. Din glezne, dar predominant glezna stângă. Îi scoate frica de suferință din ochi, predominant din ochiul drept. Insuficiența o scoate din lobul drept al creierului, deasupra urechii mai exact, la câțiva centimetri în interior. Frica să audă lucruri rele, devastatoare, o scoate predominant din urechea dreaptă, din începutul maxilarului, din tiroidă, din inimă. Indecizia o scoate din inimă, din șoldul drept. Are aici două chestii deasupra la genunchi, dar între picioare, și pe o parte și pe alta a picioarelor. Da, dar în interior. În interior, da. Exact. Ce erau implanturi? Nu, sunt emoții. Dar sunt emoții ca și plastilina, așa, cât palma, lipite și de o parte și de cealaltă a interiorului piciorului. Ca să înțelegi, Marina, că emoțiile astea te... Fii atentă, și acum am văzut cum le lua, cum de fiara. Ai văzut cum ne epilăm? Așa le-a luat. Da. Și de o parte și de alta. Ca să înțelegi de ce te-ai ascuns acolo. Emoțiile astea te făceau slabă, știi? Și Amalia am mai văzut în inimă că aveam niște tuburi. Nu mă duce la inimă acum, tot în zona picioarelor mă ține. Tot pe interiorul picioarelor, dar cum să spun, pe tălpi unde e scobitura asta, Ioana, nu știu cum se numește. Plafus. Unde e plafus? Corect. Aici sunt ca două cave, îmi spune spiritul meu că se numesc astea, îs incolore, inodore, insipide, așa. Da, cum se numesc? Cave îmi spune că se numește, e ca o copăiță, așa. Da, ca o cavitate, da. Așa, cave. Cave, da. E foarte tare. Și care îi schimbă direcția, e ca și când ea vrea să meargă într-o chestie, dar cum să spun, parcă se duce în zigzag când e vorba de alegeri, când e vorba de planuri, când e vorba de decizii. O cutremură.
l-am auzit pe spiritul ei că spune, o cutremură. De fapt, spiritul ei îmi spune, zice, da, zice, de cele mai multe ori când are de luat decizii foarte bruște și importante, primul lucru ea se miră, dar pe interiorul ei e ca și când se șochează. O sperie chestia asta, dar de acolo vine. Știu că urmează clătinatul imediat și clătinatul ăla mi-l asemuiește cu provocările. Acum abia mă duce la inimă. Îs niște filtre, 1, 2, 3, 4 de diferite dimensiuni, ca niște țevi așa mici, goale pe interior. Ea a vrut să fie filtre, dar de fapt, cum să spun, astea sunt implanturi. A fost implantată într-o noapte, știe de ele, n-a putut să le scoată pentru că le-a activat de până să le bage reptilianul respectiv. A reușit mental, îmi spune, prin intenție, prin decizie, să le dezactiveze. N-a putut să le scoată pentru că a provocat durere. În schimb, s-a gândit ea să le schimbe, asta cum îi spune, să le schimbe Destinația. corect și să le facă filtre emoționale, decât că momentan n-a știut cum să le colegieze. Să le dea intenție. Nu, trebuie și colegate la corpul tău. Corect, aici. Tocmai de aceea au rămas așa. Și ce fac cu ele? Păi le scoate, ce să fac? Le scot eu acum, dar să știi că e, cum să spun, sunt destul de adânc băgate în mușchi, văd. Păi ce emoții, Amalia, să conștientizeze emoțiile pe care s-au implantat ca să poată spiritul ei să conlucreze la Frici. Ce fel de emoții? Da, frici și mai ce? Durere. Da, Marina, spune ce simți. Milă. Da, foarte bine. Toleranță. Da. Prefer să las de la mine decât să intru în conflict, deși știu. Da, impuneți punctul de vedere. Și pasivitate. Da. Bun, scoatem tot. Aruncăm focul purificator al sursei pe frecvența corespunzătoare pentru a arde și transforma aceste tipuri de energie în energie pură pentru tine, din care să-ți creezi tot ceea ce îți dorești. Spune, Marina. Și neînțelegere. Scoate-le și pe astea. Aruncă-le, vizualizează cum le transformi în lumină curată, strălucitoare. Bun, mai are ceva, vezi la nivelul capului, dacă mai are pe emisfere ceva amprente ale acestor emoții, acestor programe și scoatem orice tip de frică din plămâni, din cap, din câmpuri, de peste tot. Să vedem ce mai are. I-a mai curățat meridianul ficatului, meridianul inimii, al splinei și vasul guvernator. Vezi neputință dacă are pe undeva și îndoială față de ea. Îndoiala o are în gât și în stomac. Așa. Regrete, amăgire. Stomac, pancreas, puțin din inimă. Trădare. Tot îmi vine fostul soț. Trădare sau ce ai zis? Trădare. Da, ia. Este? Înșelare, ceva de genul. Bun. Și văd ceva negru în piept. O energie neagră. Întreabă, Marina, ce reprezintă energia neagră din piept pe care o vezi acum? Scoate-o în fața ta și spune să-ți transmită informația conținută în ea. Răbdare. Ai prea multă răbdare sau? Care nu te avantajează? Așa consideri? Bun, scoate-o. Scoate-o, destructurează-o și echilibrează-o
energia să vină în proporția în care este corectă și Răbdare de răzbunare, nu e răbdarea simplă. Răbdare de răzbunare, da. Răbdare de răzbunare. Venea imaginea fostului soț și perioada când chiar că m-aș fi răzbunat. Combinată cu posesivitate și cu gelozie, însumate de trădare. Deci răbdarea simplă nu e oare și pe aia, dar a ei e bună, e benefică. rușine, dacă are. E puțin rămasă, aș zice, între plex solar și stomac și lângă chakra coroană. Și rezistență la schimbare, vezi dacă are. E un pic în șolduri, mai mult spre șoldul stâng, cotentă din rinichi. Dar nu e, îmi trage, după ce a scos și asta... Bun. Păi nici nu cred că mai are ceva. Sau chiar dacă mai are... Mai are pe straturi, dar este suficient pentru ea acum. Bun, să înțelegem că nu ies chiar toate așa în totalitate din corp, ci cu timpul, pe măsură ce conștientizăm anumite situații, ne recuperăm și energia și chiar așa. Cum ne recuperăm energia sufletului, întreba la început Marina, și iată una din răspunsuri, unul din răspunsuri prin recuperarea încrederii și capacităților noastre. Prin conștientizarea puterii și prin conștientizarea a ceea ce ești, energia aceea a sufletului se dilată. Dar oricum energia sufletului este împărțită pe fragmente, poate fi mai multe dimensiuni, poate fi pe mai multe linii paralele prin care se experimentează, poate fi la anumite persoane din anumit trecut, trebuie doar să conștientizezi și în momentul când conștientizezi că e posibil să ai un fragment sufletesc în altă parte sau la altă persoană sau la loc, spațiu, obiect și așa, ea se întoarce înapoi și se mărește. Da, recuperarea din timp și spațiu, adunarea energiei și mentale și emoționale, și tot ceea ce ne aparține. Bun. Spiritul tău tinde să specifice oarecum un lucru, deși nu prea se înțelege de cele mai multe ori. Energia pe care o lăsăm nu este energia neapărat a sufletului. Mai e și energie mentală, mai e și energie, nu știu, ce alt tip de energie mai e? Este și energie sexuală, este și energie mentală, este și energie din câmpuri, dar asta nu înseamnă că toată această energie pe care o dăm în afară este doar energia sufletului. Spune că mitul ăsta mai avem puțin și o să-l destructurăm, da? Mitul. Corect. Da. Cam asta era și informația mea. Hai să vedem, să spui puțin, Amalia, că se arăta ea curioasă, energia sexuală cât este de importantă și de ce este importantă? Cum o vezi, mai puternică decât energia sufletului, cu un conținut mai puternic? Cum o vezi? Nu. Nu-mi compară. Energia sufletului este energia sufletului. Energia sexuală este derivată din energia sufletului. Este este o parte a energiei sufletului. Energia sufletului susține corpul întreg, se înțelege asta. Energia sufletului susține toate corpurile. Toate corpurile, da, în întregimea lui. Corect. Și energia sexuală este puternică pentru că este o energie a creației, are o frecvență anume, puternică. Corect. Foarte puternică, astfel încât aduce fiecare vizualizare în materic. Exact așa mi-o arată. Pur și simplu
dă viață oricărei creații prin energia asta. Și hai să le spunem oamenilor, o putem folosi conștient dacă o folosim corect, adică atunci când ne punem intenția înainte de a o extinde în corp, da? Chiar și într-un act sexual, dacă ne punem intenția să o păstrăm în câmpul nostru, nu să o introducem până la nivelul ceacrei coroane, pentru că atunci putem face implozie, da? Să o aducem în câmpul nostru și să-i dăm destinația prin intenție, să o folosim pentru sănătate, pentru relații, pentru orice vrem noi. Perfect adevărat, da. Decât că în momentul ăsta mă uitam și mi s-a părut foarte interesant. Nu trebuie neapărat să fie act sexual cu partener sau fără partener. Adică chiar mi s-a arătat că centrul respectiv se învârte și emite și emană în continuu. Deci nu emană doar în timpul actului sexual sau doar dorință sau doar... Deci o putem folosi și fără excitație, vrei să zici, doar conștientizând că acolo este o puternică energie, nu? Sau? Da, și văd că se emană în continuu. Deci asta mi-a arătat și am văzut cum se duce în momentul când îi se dă intenție, văd că ea se duce punct ochit, punct lovit. În momentul când nu îi se dă intenție, percep că ea emite exact cum emite centrul energetic, știi? Și se duce, poate să iasă din aura ta. Se risipește corect, fără sens? Corect, iese în afară, știi? Și percep foarte mulți care vin și o adună, știi? De asta s-au obișnuit ăștia să vină la mulți, pentru că noi nu știm să o folosim. Da, și este foarte periculos de folosit atâta timp cât nu ai habar de energia aceasta. Tocmai aceea, exact cum ai spus și tu, cel mai bine este prin intenție, zilnic, eventual dacă poți dimineața să dai intenție. Energia mea sexuală face cu tare lucru. Face cu tare lucru, face cu tare lucru, astfel încât pe tot parcursul zilei, când centrul respectiv emite energia respectivă, se duce punct ochit, punct lovit și își face treaba. Altfel văd că iese așa, din aura noastră, din câmpurile noastre, știi? Da, și o frunză bătută de vânt, da. Ăsta este unul din punctele pentru care foarte mulți simt umbre pe lângă ei sau simt entități pe lângă ei, se simt atacați, dar de fapt entitățile respective nu fac altceva decât vin să colecteze. Din afara câmpurilor noastre să colecteze energia respectivă, știi? Și bineînțeles că câmpul lor fiind lângă câmpul nostru, noi îi simțim. De cele mai multe ori mulți se sperie și cred că sunt atacați, dar de fapt e ca și când, uite, trece mână pe lângă mână și sau ești într-un autobuz și te lovești de lângă tine, știi? Majoritatea oamenilor spun, vai, m-a atacat. Nu, el a venit doar să colecteze ce e de jur împrejurul câmpurilor tale. Și cu ocazia asta, speriindu-se, mai oferă și alt tip de hrană, știi? Oamenii, când se sperie. Bineînțeles. Se știe. Bun. Amalia, te rog frumos, uită-te și la mintea mea, că ți-am zis după ce scoteam implanturile, o perioadă aveam pierderi de memorie. Sunt niște sinapse întrerupte aici și au fost întrerupte pe baza fricilor puternice. Asta le reconstruim și le redeblocăm când facem împământarea și conexiunea cu sursa. Văd care sunt predominant pe partea dreaptă, cu frunte, cu tot, cu lobul frunții din dreapta. Mulțumesc. Bun. Mergem mai departe. Vezi egregoarele, deconectarea de la egregoare conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor, care nu sunt benefice. Da, uite, majoritatea conectate la plexul solar și la câmpul mental, da? Linia de potențial de suferință, dacă și-a mai creat ceva, dacă mai e curată. La astrale inferioare sunt acum și la frecvențele lor, la cordoane, la fel. Voit, nevoit, nu vrea să-mi spună, dar îmi dă senzația că face călătorii așa, că merge în recunoaștere cu imaginația, știi? Bun, ce îți dorești acum, Marina, să scriezi pe linia de potențial a prezentului și viitorului
tot ce am repeți, subliniez ce am vorbit noi până acum, sănătate totală, perfectă și permanentă, da? Sănătate totală, perfectă și permanentă, Așa. evoluție spirituală. Asta vine de la sine, dacă tu îți recunoști puterile, valorile și așa. Relația cu vecinii, cu ce? Stai puțin. Spiritul meu a oprit-o puțin și a întrebat-o ce înseamnă pentru tine evoluție spirituală? Eu nu mai vreau să vin pe planeta Pământ. Ei, hai! Nu, zice exact așa, asta nu înseamnă evoluție spirituală. Definește pentru tine ce înseamnă evoluție spirituală. Mai are Să de am mai multă înțeles. cunoaștere. Mai are de înțeles. Lasă ușor cu evoluția spirituală, că asta e de durată, Marina. Nu se rezolvă chiar așa. Noi suntem permanent într-o evoluție spirituală. Nu trebuie să te grăbești. Aici facem multă lume greșeală. Cu toții facem greșeala asta. Exact aici a vrut să puncteze spiritul meu și a spus, din disperarea de a avea cunoaștere și din a evolua, majoritatea uitați să vă bucurați de lucrurile frumoase care trec pe lângă voi, fără să vă dați seama, pentru că voi vă fixați într-un unghi în care nu aveți vedere. Voi aveți în sinea voastră foarte multă cunoaștere, decât că ați uitat să simțiți, ați uitat să atingeți și ați uitat să trăiți. Este o distragere a matrixului și o capcană în care picați. Mi-arată om după om, om după om, om după om. Și nici măcar când sunteți întrebați, nu știți să explicați. Cunoașterea este vastă, cunoașterea o conține interiorul tău. Nu trebuie să te duci după cărți, trebuie să stai doar cu atenția în tine, ca memoriile respective, odată hrănite cu atenția și cu energia ta, se vor deschide ușor, ușor și îți vor oferi cunoaștere. Dar toți vă doriți cunoaștere dintr-o dată, iar lucrul acesta nu vă dați seama că poate să, mi-arată exact cum ai spus tu, Ioana, implozie, poate să vă dăuneze. O cunoaștere activată brusc pentru cineva care nu este pregătit îl poate face legumă în pat. Deci nu trebuie să caut în exterior, să caut în interior și să mă bucur de exterior și în interior. Exact, și să profiți de aici și acum, să trăiești, să te ocupi de tine. Am fost la băiatul meu și la fata mea și că m-au chemat la masă și atâta bucurie am simțit că eram cu copiii mei, toți trei, adică și nepoata, care mi-au fost toți trei copii cândva. Și chiar asta îi spuneam fetii, mă bucur. Așa se evoluează. Toți trei. Nu căutând în disperare informații de tot felul. Da. Hai să chemăm și persoanele. S-a rezolvat până aici. Hai să chemăm și persoane, inclusiv colega, prietena ei, colaboratoare și față de soț, că am văzut că mai avea încă niște amprente, fostul soț. Și cine mai este de venit, cu cine mai are cordoane, ceva amprente, Amalia, să-și curețe tot, să-și mai dea o comandă de eliberare, iertare, acceptare și eliberare, cu iubire. Îmi plac cordoanele ei, adică se vede că se ocupă de așa ceva. Aici chiar stă cu atenția ca lumea, ca și pe transgenerațional. Am făcut ce m-ai învățat, Amalia și Ioana. Mi-a zis să trimit lumină și vindecare. Foarte frumos. Asta fac. Când mă gândesc la fiu, la fată, la nepoțică, la oricine, asta trimit. Foarte bine. Conexiunea cu spiritul, cum? L-ai chemat vreodată? L-ai mai chemat? L-ai perceput, Marina? Eu vreau să te rog să... Da, asta cred că... Deci și ieri am... Dar nu mai știu. Vrei să mai faci, să-l percepi, să dau comandă? Da. Hai. Maria, vrei să spui ceva? Scuze. Da, o conexiune foarte ok. Da. Decât că de fiecare dată când mi-arată disperată cum caută cărți, cum caută informație, cum caută și colo, prin caiete, prin cărți, pe dedesubt, așa, și mi-arată spiritul cum se duce pe la spatele ei și pune mâna pe umeri
Și ea simte o moleșeală în momentul ăla, dar tot o aud că îi spune liniștește-te, respiră, uite-te afară, bucură-te de ce vezi, uite-te la vânt, ascultă ploaia. Adică tot îi distrage atenția ca să fie, să se interiorizeze. Și, cum să spun, pe moment devine confuză, știi? Și imediat mi-arată că se scutură și iar începe disperată. Cartea, paragraful ălalt, stă și cu pixul la tâmplă, la gură, la obraz. Deci... Mi-a întărit convingerea, Maria. Da. De vreo 3 luni am o idee și acum tu mi-ai întărit convingerea să mă hotărăsc să fac o intervenție cu evoluția asta, că toată lumea e disperată după evoluție, cum să evoluăm, cum să înțelegem. Și în loc să evoluăm, mai rău ne rătăcim, ne risipim și evoluăm, căutând disperați informații de tot felul, că oamenii nu mai știu ce să creadă, nu mai știu unde să caute, nu mai știu ce să facă. Spune spiritul ei. Ce zici? Spiritul ei spune că aici este capcana. Aici e o mare capcană și vreau neapărat să... Aici este capcana, pentru că noi toți suntem o enciclopedie, noi toți suntem noi suntem adevărata carte, noi suntem adevărata Biblie, noi suntem adevărata enciclopedie, noi suntem tot, noi conținem tot. Da, și unora le este foarte greu să înțeleagă asta și... Dar majoritatea cred că dacă, de exemplu, fac cursuri foarte multe, dacă, de exemplu, citesc cărți foarte multe, ei au senzația, de tot felul au senzația că găsesc butonul ăla magic pe care îl apasă și dintr-o dată, dar dacă îi întrebi ce vor cu adevărat, ei nu știu să-ți spună. Da, Amalia, da. Pentru că nu sunt atenți la ei, sunt atenți în altă parte. Ai auzit? Zi. Nu. Am aflat și multe chestii, având în vedere începutul meu, am aflat multe chestii și din cărți, decât să... Păi stai mă, că noi nu interzicem cititul, să ne înțelegem. Nu interzicem cititul, dar acum este o mare exagerare. Sigur că prin citit și prin cunoaștere și prin relaționare cu oameni și cu evenimente și cu informații ne descoperim, dar prea mult timp ne pierdem cu asta în loc să ne găsim timp și pentru interiorul nostru și să ne bucurăm și să fim prezenți și să facem ce trebuie pentru noi. Despre asta e vorba. Da. Eu asta am perceput de la spiritul meu sau de la sufletul meu, să ne bucurăm de natură. Da. Hai, cheamă să vedem și spune să te atingă, să vedem dacă îl percepi. Stai de vorbă cu el, spune că îl recunoști, că îl iubești, că ești deja împreună, sunteți deja împreună, colaborați și dorești să te atingă pe undeva pe corp ca să-l percepi. Nu, parcă mă atinge pe burtă, că am burta balonată. Te-a luat în brațe, adică îl simți și pe burtă, și pe gât, și pe piept. Da, și mâinile mele parcă... îl simt pe mai multe locuri. Foarte bine. Hai să facem acum și conexiunea cu energia pură a Pământului, Marina. Mulțumește-i. Mulțumesc, asta îi spuneam. Așa, foarte bine. Și imaginează-ți acum din centrul tălpilor dale 2 fascicule de energie strălucitoare care cresc, se adâncesc până în centrul Pământului, cu care te conectezi acum cu iubire și recunoștință, cu energia pură, acea sferă strălucitoare puternică a Pământului. Ce culoare are? Ia spune-ne, Amalia, ce culoare are și cât e de mare? Mai e la fel de strălucitoare? S-a mai diminuat? S-a mai mărit? Cum e energia Pământului? E ca un diamant? Da, uite, bună asta. Eu aș fi zis culoarea fulgerului. Diamant. Da, păi cam așa. Foarte bine. O percepi, Marina, da? Da. Foarte bine. Așa, te întorci și te vizualizezi încărcată cu această energie. Te simți puternică, te simți încrezătoare și până în creștetul capului tău. Era conectată cu sursa și cu Pământul? Da, decât că erau conexiunile puțin mai micuțe. Firul mai mic, mai subțire. La ce era subțire, Amalia?
Cu sursa sau cu pământul? Cu sursa. Cu sursa. Bun, Nici cu pământul nu era foarte groasă. acum Da. accentuează conexiunea și cu sursa pură, conștiința universală și roagă spiritul tău să-ți caute toate valorile tale, dacă mai ai de recuperat pe undeva amintiri, memorii, puterea, încrederea în tine, iubirea, libertatea, fericirea, armonia. Tot ceea ce este al tău, meriți pe bună dreptate să se întoarcă în interiorul tău și să se activeze alături de sufletul și toată energia ta, toate memoriile și puterea inimii. Accept și integrezi energia masculină cu energia feminină. Integrăm și cele 3 părți, suflet, spirit, minte, dacă nu mai Era nevoie. integrată în piept. Așa. Și acum să facem lucrarea la neuronal sau unde era, la emisfere. Asta fac deja. Circuitele La sinapse, da. La sinapse, așa. Ar trebui să simtă. Cum ești, Marina? Percepi? În mâna stângă am o ceacră care e activă foarte, parcă trage ceva. Amândouă sunt active. Dar mai mult o simt pe stânga. Și la emisfera dreaptă simt ca și cum lipsește o bucățică din lob, din emisferă. Nu lipsește, simți amorțit acolo, e normal. Da? Dacă îți lipsea, nu mai erai pe picioare acum. Da, a fost amorțită, se pare, că de asta și uita și avea pauzele alea. Foarte bine, dezmorțim acum. Pulsăm cu energie de frecvență corespunzătoare în ritmul optim pentru tine, pentru corpul tău acum, astfel încât să se recupereze în ritmul corespunzător benefic pentru tine. Ar trebui să se încălzească și la cap acum. Și coboară pe coloană acum. Așa, acolo mă gândeam la chakra de jos ca să-i Am decalcifiem și simțit acolo. când s-a lucrat pe chakra rădăcină, mai aveam o fierbințeală și un roșu grenal vedeam. Să mai decalcifiem acolo dacă mai e nevoie. Mai e. Gata. Bun. Curățarea casei. Extindem, hai să mai dăm o comandă de curățare a câmpurilor ca să se reorganizeze, să se reechilibreze toate câmpurile, să se curețe orice amprentă a trecutului neplăcut și experiențelor emoționale de până acum și să organizăm câmpurile după formă, mărime, culoare, așa încât să reprezinte protecție totală și permanentă de acum pentru ea. Da. Extindem și curățăm casa acum. Și mașina, te rog. Și mașina. Și foișorul din spate. Acolo era -3. Uh-huh. Acolo a fost o cameră și acolo a suferit mult fosta proprietăreasă. Curățăm bine spațiul de acolo, curățăm și poți să dai prin intenția cu Marina comandă să fie armonie, să fie liniște, să fie înțelegere cu vecinii, să le trimiți iubire, să... Da, chiar nu știu dacă au venit la cordon. Au venit? Ba da, au venit. Au venit? Bun. Și am curățat, da? Da.
cureță bine spațiu și creează acolo o amprentă a iubirii. Creezi un gard galben cu liniște, iubire, Înțelegere între el părți. și înțelegere. Da, fiecare la el. Da, Am știut că sunt doar instrumente ca să mă agite. da. Nu. Nu? Nu, stai Nu? așa. E mai mult decât atât, da. I-am curățat foarte bine pământul de sub foișor, acolo era problema. Adică ea curăța foișorul, dar de fapt Era o cauză mai adâncă. din pământ ieșea. Bineînțeles că s-a apucat ea repede să-și facă gard înălțat și galben și bineînțeles că energetic nu este o culoare care să ofere liniște și calm pentru cineva care are doctrină și pentru cineva care are sămânță de scandal, da? Deci ți-am făcut gardul incolor spre un gri din ăsta platinat. Da. Adică ceva de genul e mat, Plăcut. nu vă vedeți. Da, Astfel încât nu stai tot timpul să le... Pentru că galbenul ăla am perceput că e ca și când era un taur din ăla și vedea roșu în fața ochilor. Știi? Da. Deci lumina aia îi deranja. Extraordinar, da. Și faptul că acolo era problema, acolo era, da, ai dreptate. Ai perfectă. În pământ era. Da. Bun, s-a curățat, da? Acum sunt la mașină. Așa. Botul mașinii era cam negricios și partea stângă până în spate. Apropo, să schimbi uleiul, că e foarte importantă schimbarea uleiului, că ți strică motorul. Da? La un timp, nu știu, la 28.000 de kilometri, nu știu. Da, gata. Mă doare capul aici sus, în dreapta, unde ți-am zis eu că era amorțită. Ziceam eu că lipsești. Acolo mă doare. Este modul, spiritul meu râde și îți spune acum că este modul tău de a seziza că nu-ți lipsește nimic, ai din plin partea aia. Am partea, da? Uite, mulțumesc spiritului tău. Mulțumesc pentru tot ajutorul și spiritului meu și E normal să simți momentan, o să treacă până ieșim din starea de transă. Nu-i foarte rău, da? Simt. Ca să nu mai zic că e amorțit. Da, te-a determinat să-l percepi ca să nu mai zici. Trăiești cu ideea că e... Este, gata. Da, ai înțeles. Foarte, uite ce receptivă 11 zile va fi metabolizare. Spune-ne cum te simți acum. Că s-a recuperat, înțelegi conștiința. Am nevoie la toaletă. Bun, hai, gata. Dacă ne dai acceptul de publicare și închid acum. Da, acum. Mulțumesc.